Bună ziua! În 1 decembrie 2022, împreună cu soțul, am fost șocați să aflăm că și în România a avut loc Holocaust, în timpul celui de-al doilea război mondial. Conduși de regimul de atunci, am jefuit, am violat, am torturat și am omorât sute de mii de evrei români și neromâni care locuiau printre noi. A fost din proprie inițiativă și oamenii de rând au fost implicați activ în toate relele care s-au comis împotriva lor. Imediat a apărut gândul, ne-am cerut iertare, ne-am îndreptat și am cercetat dacă s-a întâmplat acest lucru. Am descoperit că s-au făcut anumiți pași de îndreptare, încă se fac, dar încă îndreptarea nu este deplină. Și atunci, ce înseamnă îndreptarea aceasta deplină? Înseamnă să recunoaștem, asta am făcut, am recunoscut Holocaustul la nivel oficial. Toată lumea să fie informată și să știe despre aceasta, la aceasta suntem deficitari. Deși etnicii evrei au informat cât ține de ei, noi românii, etnicii români, suntem deficitari în a prelua această informație și a o transmite mai departe ca toți să știm lucrul acesta. A fost șocant pentru noi să știm să aflăm că și noi am avut un Holocaust și noi am omorât foarte mulți evrei în timpul celui de-al doilea război mondial. Deci, la informare suntem deficitari. În al treilea rând, trebuie să ne asumăm. Putem să spunem, da, strămoșii noștri au făcut acest lucru și, într-adevăr, ei au făcut. Dar prin ei, poporul român a făcut acest rău. Și prin faptul că încă nu am îndreptat lucrurile, pata aceasta este și asupra noastră, asupra acestei generații. Deci noi, românii, am făcut tot răul din timpul Holocaustului. Asta este asumarea. Să ne asumăm, să spunem, noi am făcut și ne pare rău. Odată ce ne asumăm, să apară în inima noastră și înăuntru nostru căință și în primul rând înaintea lui Dumnezeu. Căința este voluntară, ea nu poate fi obligată sau impusă nimănui. Căința înseamnă o părere de rău, o conștientizare a răului făcut, o părere de rău, profundă de rău, o repulsie față de ce am făcut și o hotărâre spre îndreptare. Asta este căința. Dacă în interiorul nostru apare căința, atunci trebuie să arătăm și în exterior lucrul acesta. Și cum arătăm? Primul lucru, trebuie să verbalizăm acest lucru. Dacă pe semenii noștri am urât și lor le-am făcut rău, atunci să începem să le vorbim și să le arătăm că în mintea noastră și în interiorul nostru s-a produs o schimbare. Și cum arătăm asta cel mai bine? Este prin a ne cere iertare. Să spunem, ne cerem iertare, vă rugăm să ne iertați, iertați-ne. Este importantă exprimarea asta, vă rugăm să ne iertați și iertați-ne, pentru că arată onestitate și o inimă deschisă, arată asumarea deplină a răului care s-a făcut. Și odată ce verbalizăm treaba asta, trebuie să o dovedim, nu putem rămâne doar la vorbe. Trebuie și în fapte să îndreptăm. Dacă atunci am furat și am păgubit foarte mult oamenii aceia, acum să dăm înapoi. Dacă atunci am omorât, nu mai putem aduce pe nimeni înapoi, dar putem să compensăm financiar, să despăgubim financiar, inclusiv în dreptul fiecărei victime pe care am produs-o sau suferinței fiecărui supraviețuitor, deși nici o sumă de bani nu poate să aline asemenea suferințe și nu poate să desplătească complet o viață omenească. Această petiție este lansată, soțul împreună cu mine, în dreptul asociației Ne Cerem Iertare. În primul rând, asociația Ne Cerem Iertare este un mod prin care noi, oameni de rând, cetățeni de rând, încercăm, într-un mod cât mai oficial, să ne cerem iertare și să îndreptăm lucrurile, inclusiv prin donații, care sunt, de fapt, despăgubiri sau
bani care noi vrem să îi dăm înapoi în dreptul nostru prin donații, ca să dovedim că ne pare rău într-adevăr și că ne cerem iertare și că ne-am îndreptat. Deci, prin această asociație verbalizăm cererea de iertare și vrem să și donăm tot ce primim evreilor. Toate sunt făcute și vor fi făcute publice cu numele donatorului, cu numele celor care semnează și această petiție. Petiția Noi Românii ne cerem iertare pentru Holocaustul românesc este un prim pas înspre aceasta. O semnăm și dacă citiți punctele, cele 4 puncte pe care le are, le vedeți de la primul punct, începem să ne cerem iertare de la semenii noștri. Sperăm să adunăm cât mai multe semnături cu numele, toate vor fi date mai departe pentru ca să le arătăm semenilor noștri că în noi s-a produs schimbarea și începem prin a verbaliza lucrul acesta. Iar mai apoi, dacă doriți donații, să donați, toate informațiile sunt mai jos, linkul petiției este mai jos și numărul de cont este mai jos. De asemenea, am scris și o carte mai în detaliu cu ce s-a întâmplat. Cartea aceasta, dacă o doriți în format tipărit, tot în schimbul unei donații, o puteți primi. Puteți să ne contactați la neceremiertare@yahoo.com sau neceremiertare@gmail.com. Petiția aceasta îndemn ca bărbații să o semneze primii, adică într-o familie soțul să semneze primul, iar mai apoi soția și apoi copiii peste 18 ani care locuiesc în acea casă. De ce bărbații să semneze primii? Pentru că ei sunt reprezentanții familiei și în plus, bărbații au fost în prima linie în Holocaustul românesc. De aceea este bine ca bărbații să semneze primii. Și semnăm doar o singură dată, indiferent de câte ori va apărea petiția aceasta, poate va apărea de mai multe ori, să semnăm o singură dată este suficient. Și de fiecare dată când apare, puteți să o dați mai departe dacă doriți, puteți să spuneți și altora despre ea, să transmiteți linkul. 9 octombrie este ziua în care comemorăm ca popor român Holocaustul românesc. Și da, vă îndemnăm în pace și în dragoste și chemăm pe toți românii la căință și îndreptare și Dumnezeu să ne ajute să ne căim. Este foarte important să facem ceva în această a 4-a generație. A 4-a generație înseamnă că s-a ajuns la o bifurcație în istoria poporului nostru. La această bifurcație vine indiferent dacă noi o vrem sau nu, sau dacă o recunoaștem sau nu, o vom recunoaște la un moment dat. Înseamnă că se întoarce roata în generația asta, de fapt. Dacă nu îndreptăm complet răul ce l-am făcut, adică să ne asumăm complet, pe deplin, să ne cerem iertare, să ne căim și să îndreptăm financiar. Deci trebuie să îndreptăm financiar. Financiar este foarte important pentru că prin bani așa arătăm cel mai bine și cel mai ușor că ne pare rău și că noi suntem diferiți. Noi trebuie să ne detașăm în această generație de strămoșii noștri. Odată ce am îndreptat lucrurile, ce ne-am cerut iertare și ce am despăgubit, ce am compensat financiar răul ce s-a făcut atunci, noi putem să zicem, da, doar strămoșii noștri au făcut asta. Noi, românii de astăzi, suntem mai buni. Noi suntem oameni drepți, cinstiți și noi ne iubim semenii, orice etnie ar avea ei. Nu urâm cum i-au urât strămoșii noștri. Atunci ne putem detașa. Dacă nu, atunci se întoarce roata și răul ce l-am făcut lor atunci se va întoarce împotriva noastră astăzi. Este o finalitate în acest capitol. Acum am ajuns la finalul capitolului acesta al istoriei, care este un capitol foarte greu și urât. Deci, haideți să ne căim, haideți să arătăm asta, semnați petiția dacă doriți, dați-o mai departe și faceți și donații dacă doriți, toate vor fi făcute publice, le postăm și aici și pe Facebook și oriunde putem.
Nu este nimica, nu ținem nimica pentru noi, tot vrem să dăm mai departe. Cam asta este. Toate informațiile le găsiți sub titlu, la descriere. Și Dumnezeu să binecuvânteze poporul român, să ne ajute să ne scape de blestem și să ne treacă în binecuvântarea Lui. Indiferent ce alegem ca popor în mod oficial, oricine se căiește înaintea lui Dumnezeu și îndreaptă răul comis în dreptul lui, face cât poate ca să îndrepte, inclusiv financiar și practic și verbal, scapă de blestem și trece în binecuvântarea lui Dumnezeu. Așa că asta este încurajator. Dumnezeu să ne ajute ca popor și în mod oficial să facem lucrul acesta. Și noi să arătăm și să dovedim că noi românii suntem buni, suntem cinstiți, suntem drepți, suntem integri și ne iubim semenii și îl iubim pe Dumnezeu. Atât deocamdată.